E ora ca să se trezească, Mario! Mario! Mario, trezirea! E ora spre și muncă! Ți s-a făcut târziu! Mario, te vorbesc cu tine! Mario, trezirea! Mario! Da. Haide că trebuie să mergi la muncă. Asta s-a întâmplat. Ce? Cât de ce? Trebuie să mergi. Tu te fă-ți nevoile, spală-te, iar eu îți pregătesc aici hainele și lunch-ul. Ok. Așa. Să mă duc. Unde-s halatele? Unde-s alea? Habar nu am. Nu cred că avem. Ok. Finish. M-am pus corița acolo pe el din greșeală. Așa. Crema asta e foarte bună. Nu dau cu puțin parfum. Așa. Acum. Acum se pregătesc hainele. Să-i pun în coa. Se pregătesc. Nu asta. Acum mă duc jos și prepar lunch-ul. Așa. Aprind luminile. E încă noapte pentru că 5 dimineața are și despre ce la 5 dimineața. Aici e ăla. Acum să-i pun în lunch, oarece să-i pun. Punem deschis. Să văd în frigider, am ceva. Îi pun înghețată. Ce să-i mai pun? Îi pun biscuiți. Și da, un pahar de suc. Așa, le-am adus, așa că trebuie să le pun. Îi pun un suc și apă. Oare ce suc să-i pun? Eu știu că lui îi place sucul de... Nu mai contează. Eu fac un lemonade. E foarte rece. Iar acum... Unde-i paharul? Unde-i paharul? Trebuie să fie aici. Ce pe capul meu? Paharul! Ce apă? Perfect. Eu înghețata o pun așa și ca. Acum să mă duc să îl dau. Așa.
ți-am preparat lunch-ul. Așa, acum eu să mă pregătesc. Am ieșit de la duș. Acum trebuie să mă dau cu cremă. Opa! Am ți l-am pregătit. De ce mi-a pus aici? Multe chestii super. Așa nu o să mă plictisesc. Și da, îmi iau asta. Ce bunic e ăsta. Micuța mea, micuța mea. Pa, pa. Pa, pa. Pa. S-a trezit. Să plec. Pup. A plecat. Ce faci? Hai, pune și mai domnule, că uite, eu îți citesc aici o carte. Până tu. A fost odată ca niciodată un pitic și s-a terminat povestea așa. A dormit. Acum să pun cartea înapoi, să mă duc să mă pregătesc. Adică nu mai mă pregătesc și așa. E 5 dimineața, opa. Și mai oricum să dăm încă câteva ore. Acum mă pregătesc, sunt de dimineață. Așa. Super, acum să mă dau, să mă bag în baie. Așa. Să mă spăl pe mâini. Hai să mă machiez la cap. Așa, să mă machiez. Jingle bell, jingle all the way. On the fire was right, the sun would say, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On the fire was right, the sun would say. Ador muzica asta, cea mai bună muzică pe care am mai văzut vreodată. Oh. Așa. Am dat cu cremă pe mâini și mai dau cu ăsta. Așa. Ce bine mă simt în formă și foarte bine. Da, să mă duc să o trezesc pe asta mică, sau întâi să o hrănesc pe asta mică. Ce este, micuța mea? Vrei lapte? Acum îți dau și laptecul. Așa, să-i dau lapte. Pune laptele.
Acum să-l pun la loc. Așa. Oh. Hei, Mia, haide, ce să ne găsim? Du-te, pregătește-te. Ok. Am putut să mă pregătesc. Ce-mă? Întotdeauna până te la poate că mami le-a pus aici. Unde trebuia să stă astea. Așa. Uite, mami, m-a pus ăla. Ok, acum îmbracă-te. Mama, de ce să-mi uite, mă îmbrac. Am pus micușul meu pe acolo. Aha, și-mi băcuța. Wow, arăt super, îmi place. Gata, mama, m-am îmbrăcat. Bine, o să-i trezești pe ceilalți. Tu te faci nevoile. Așa. Girați. Hei, Lina. Haide, Linuța, haide, mama. Să-l trezești pe Mai, ok? Bine. Mai. Da? Bună, Alina, bună, mami. Haideți să ne punem posobelele. Bine. Mia, ce cauți aici? Eu fac nevoile. Mi-a terminat deja. Opa. Pa. Mai ciudată Mia astăzi. Da, foarte ciudată. Nevoile. Parcă se grăbește cu ceva. Ai dreptate. Acum să ne schimbăm. Nu stau aici să citesc o carte. Oh, știu perfect ce mi-au astăzi. Îmi iau pe asta și șapca. Am să mă îmbac. Și eu tot. Mi-am asta și asta. Mă duc să mă îmbac. Adică mă îmbac aici. Aici, dacă aș fi mai mititel, aș putea intra să mă joc cascat. Să mă îmbrac. Îmi punem aici. Wow, ce fain e! Ador ținta asta. Și mai ales se poate vede foarte mult. Ok, acum trebuie să merg și să-mi pun note la loc. Gata, m-am îmbrăcat. Wow, arăt super, Lina, astăzi. Mersi. Și tu, Maia. Mersi. Mi-am pus și șapca. Și să mergem. Așa. Și să ne analizăm patul. Mai. Haide. Gata, eu mi-am terminat. Maia, vii? Bine. Ăla mi-au dat beta cu mine. Ce s-a întâmplat? Unde este Dobby? Nu mai era locul lui. Ai dreptate, Mai. Ai dreptate, Lina. Da, Lina, Dobby a dispărut.
Cred că a ieșit tata cu el afară. Tata plecă la muncă. Dobby. Despre cine Dobby vorbiți deja? De Dobby Anuciu. Despre Dobby ăsta poate. Aha, nu era la locul lui. Este acum la locul lui. Hai cu copiii ăștia. Mama nu ne crede niciodată că nu avem pe Dobby. Dobby e posul meu. Mănâncă, Dobby. Dobby, mănâncă. Da, să ne jucăm, Dobby. Adu. Micuțule. Ia suzeta mea. Ce uite arăți. Așa. Ne punem suzeta. Eu. Așa, mergem. Haideți să mergem să mâncăm. Cred că mami ne-a făcut lanțul. Haide, departe. Mă duc să pun suzeta, așteptați-mă. Să-mi pun suzeta. Și îmi pun și tableta. Nolița lui fratele meu mi-a dat tot bine. Dacă tot sunt aici, să mă machiez un pic. Mama n-a și-a dat seama. Wow, arăt super frumos. Op! Am auzit ceva? Nu cred. Deci da, ador culoarea cute. Acum să-mi pun culoarea cute. Aha, wow. Asta e super cute, așa că le pun pe toate. Wow. Așa, să o pun la loc. Wow, ce frumos arată. Mă duc o leacă în baie ca să fac ceva. Ce faci? Da, dacă voi nu știți, trebuie să apăsați butonul de like. Da. Și pe subscribe. Și pe clopoțel să activăm toate notificările. Da, dacă nu voi nu știați, pe ea o cheamă Maia. Da, să spunem de 2 ori. Mia și Maia. Nu continua să te machiezi când ai voie. Bine. Dar nu mă spune pe față. Bine. Mă duc să mă joc afară. Mami, sper că n-ai făcut lunch-ul. Încă nu. Ce? Nu ne-a făcut mama lunch-ul. Așteptați, acum mă duc să-l fac, dar nu pot să fac pe toate în același timp, ok? Bine. Ai spus primul tău cuvânt, Mama? Ce cu primul tău cuvânt? Tu știi doar să vorbești. Despre ea vorbeai. A spus primul cuvânt? Ce cuvânt? Lunch. Aș. What the fuck? Nu, tu nu trebuie să înveți astea. Da. Ești foarte drăguță.
Da, pe calea muncă. Dar nu, de ce nu putem merge cu tata? Pentru că sunteți încă prea mici să merge la muncă. Voi mergeți la grădi și la școală. Dar nu am la grădi. Nici eu la grădi. Dar nici eu la școală. Tu ești în clasa 1, trebuie să mergi, pentru că ai 7 ani. Iar de asta trebuie să mergi, bine? Iar voi sunteți la grădiniță, pentru că aveți 6 ani, adică în clasa a prima, deși nu atât de mare, pentru că tot vă jucați cu surioara voastră afară. Voi aveți 6 ani, deși, da, e să vă pregătiți pentru a merge la școală. Eu sunt pregătit, că sunt bărbat, eu sunt male. Eu sunt pregătit, sunt pătiță, sunt male. Și eu sunt pregătită. Acum hai să merg să vă fac și vouă lonciul. Așa, să vă duc unde? Cum adică să vă duc unde? Să-i fac lonciul de asta, să pun. Ui, nu. Așa. Ui, Lina. O cheamă, numele ei de familie e Lina, dar pe ea o cheamă Miruna. Ui, micuța noastră. E super cute, nu-i așa că vă place să fiu la fel ca ei. Da, am mâncat-o peștele. Așa, oare ce să le dau? Sunt pape. Le dau câte o înghețată. Știu că încă nu e foarte bine, dar... Unde am pus, mă, farfurie de bebeluș? Unde e, mă? Spuneți-mi voi dacă îl vedeți. Îmi spuneți că e sub masă? Aici erai! Mulțumesc foarte mult! Așa, la Miruna să-i dau un compot. Ce arată delicios! Veniți, copii, vi-am pus lanciul pe masă. Copii? Da, mama, noi suntem aici. Acum și venim. Da, sper că ați apăsat și voi pe butonul de like, ca să fie perfect să putem vedea lanțul. Opa, lopa, dubalidu. Ce e la ompa, lompa, dubalidu? Ai o muzică de pe TikTok, pe care e super fain, uite. Opa, lopa, dubalidu. I want to drop things in the fire. Ce amuzant sunteți. Ok. Înghețată, super! Să o mâncăm, că pare delicioasă. Wow, ce lunch bun! Și ei? Așa. Nu mai contează. Așa. Haideți, copii, la școală. Ok, nu-mi place școală. Dar totuși trebuie să mergem la școală pentru că învățăm școala. Învățăm matematică, învățăm franceză, învățăm engleză, învățăm de toate. De pe văratul meu engleza. Și să mă dau în ăsta. Ți-am zis să nu te mai dai în ăla, că o să rupe pentru Miruna. E și pentru mine. Glumea. Wow, poate și pentru mine. Wow, un cap perfect. Și eu un cap perfect. Haideți, trebuie să mergem în școală. Acum.
De ce trebuie să mergem mereu la școală? Nu trebuie... era ușa deschisă. Da, pentru că a plecat tata și nu a închis-o. Haideți, copii! Bine. Aha, haide mama.